Hello! Alexandra tocmai a urcat pe site cele două noi arome, elixir de ambră și restul trandafiri. Le găsești acum pe website.ro sub formă de medalioane parfumate și sub formă de lumânări parfumate. Aici avem răsfăț trandafiriu, răzie și aici elixir de ambră. Descrierea aromei răsfăț trandafiriu sună cam așa. Un parfum expresiv care îmbină delicatețea florală cu intensitatea lemnoasă ca să se atragă. Trandafirul catiftelat și rece se întâlnește cu notele calde de ambră, musc și paciuli într-un răsfăț trandafiriu. Iar elixir de ambră are descrierea cam așa. O aromă misterioasă în care notele de lemn afumat combină armonios cu vanilia și căldura condimentelor. Acest elixir profund oriental aduce la oaltă dulcele amestător al vanilei și iluzia frumurie a notelor lemnoase de cedru, rezat, paciuli, totul condimentat cu șofran și puișoare.